Cum se pregătește rețeta tradițională de limbă cu măsline? Vă salut, prietenii mei gurmani, sunteți doar la 10 minute de a învăța cum să faceți la voi acasă rețeta de limbă cu măsline ca la carte. Cea mai bună rețetă de limbă pe care puteți să o mâncați vreodată în viață. Urmăriți-mă cu atenție să vedeți ce scoatem de aici. Am toate ingredientele și vă spun ca la carte deoarece o să ne inspirăm din rețetarul general din 1962. Fiți atenți! Aceasta este o rețetă românească foarte veche, se numea limbă cu măsline. O să respect ingredientele doar că schimbăm mici lucruri și o să scoatem ceva deosebit, cum se mânca pe vremuri în restaurante această rețetă. Ingredientele, după cum vedeți, eu le las mereu scrise în YouTube la seria acasă să faceți video. Avem limbă 800 de grame aproximativ, măsline negre, fără sâmbure, 2 cepe, o bucată de praz, puțină țelină, o bucățică de țelină, un morcov, o lingură de bulion, 100 de grame, 100 de mililitri de vin, ulei sau untură pentru prăjit și aici am roșiile mele. Nu există rețetă să conservați roșiile mai bune ca astea, ascultați. Căutați cum să conservă roșiile la serie. Excelent, fără sare, fără niciun conservant. Eu astăzi, dacă în rețetar scrie cu untură, eu o să folosesc untură. Luăm aici o lingură de untură, așa, și adăugăm aici. Limba se brezează. Ce înseamnă a breza? E un cartea de bucate care o să o termin cât de curând, prietenii gurmați, o să vă las niște termeni unde să vă explic toți acești termeni care se foloseau înainte. A breza. Prima dată se călește, se rumenește pe toate părțile și apoi se fie înăbușit. Asta înseamnă a breza. Limba, noi o să o brezăm. Așteptăm să topească untura. Între timp ce se topește untura, vă explic despre limbă. Limba eu am luat-o, am curățat-o cât de puțin aici, am spălat-o bine și am pus-o în apă cu sare. Am lăsat o oră, 2, cât timp aveți. Dacă nu, cel puțin jumătate de oră în apă cu sare să-și lase din sânge. De pieliță o să o curățăm la sfârșit. Și după aia, după ce am scos în apă de cu sare, am spălat-o, am uscat-o și aici o avem. Prietenii gurmani, sunt emoționat să vedeți ce rețetică simplă, gustoasă o să facem noi asta. Între timp ce untura se topește, eu îmi iau ceapa și începem să le tăiem pe toate. Nu trebuie să le tăiem prea mărunt, că o să fie albă destul de mult. Așa în cubulețe. Vedeți? Așa în cubulețe, Sebastiane. O să fie albă destul de mult și nu avem nevoie să le tăiem prea mărunt. La seria acasă, taie singur ceapa. Aoleu, mamă, și mi-a zis o doamnă, ție se ia apă în gură, am ținut și apă în gură, tot plâng. Vedeți, mei, când s-a încins untura sau uleiul, luăm limba și începem să o punem la prăjit, să se prăjească prima oară, să se rumânească pe toate părțile. Am și un cățel de usturoi, nu v-am spus la început, îl tai așa în bucățile mici și o să-l punem cu ceapa. Să impregnăm puțin gust de usturoi în untură aici. Prazul, îl luăm, îl tai pe jumătate, îl mai tai o dată pe jumătate, dacă e prea mare îl tăiem așa, în pat. Și îl luăm și îl tăiem pe mărunt așa. Gata, am tăiat prazul, mi-a rămas morcovul și țelina. Acum ce facem? Luăm limba și o întoarcem. Vedeți ce au făcut? Vedeți cum am obținut limba? S-a prăjit bine, upa la aici Sebastiane, pe toate părțile. Acum ce fac? O luăm așa bine prăjită și de moment o scoatem. În această untură sau ulei încins, îi adăugăm ceapa și usturoiul. Peste limbă adăugăm puțină sare. Limba să-și tragă sare, așa, să intre gustul nu doar la sfârșit. Limba trebuie să ia sare. Gustul important, de-aia spuneți, că între un bucătar și altul facem aceleași ingrediente, este mâncarea diferită. Este important, micile detalii. În ceapa și-a schimbat culoarea, s-a rumenit puțin, îi adăugăm rădăcinoasele, morcovul, țelina și îi adaug și prazul. Îi adăugăm pe toate. Cred că am pus aici o crăticioară prea mică. Dacă este nevoie, imediat o schimb. Uite, îmi dă pe afară când o să pun și limba. Imediat o să-mi schimb croatița. Cameramanul mă lasă să schimb croatița? Da. Doamne ajută, doar o pun aici să se încălzească. Uite ce frumos s-au rumenit și acum ce fac? Eu îmi iau bulionul și adaug o lingură de bulion. Așa. Le amestecăm. Adăugăm puțină sare. Ce nu v-am spus eu, între timp am schimbat cratița. Deci, în cratița asta se lucrează mult mai bine. Cum când vedeți că nu se mai lipește de fund, vedeți cum s-a făcut? Aici și mirosul de bulion, cum se simte mirosul de bulion prăjit. Luăm limba prăjită și o adăugăm aici înapoi. Și o acoperim cu apă rece. Îi adaug o foaie foarte mică de foi de dafin, este opțional. Și adaug câteva boabe de piper, așa. Vedeți? Câteva boabe de piper. O acoperim cu capacul și o lăsăm să fiarbă până când limba este gata. Voi nu plecați pentru că au rămas măslinele. Ce fac eu cu măslinele și vinul? Puteți să puneți un pahar plin de vin, să beți jumate în timp ce faceți rețeta și să rămână jumătate de pahar de vin. 100 de mililitri, nu abuzați de vin. Am luat un castron, am pus apă rece și punem măslinele la deserat. Eu o să mai adaug câteva măslinuțe. Le lăsăm bine la deserat și apoi o să vă arăt cum procedați. Între timp,
Așteptăm să fiarbă limba. Voi nu așteptați, prietenii mei gurmanți, dați-mi un like, distribuiți rețeta cu prietenii voștri. Și dacă sunteți noi la serie în YouTube, abonați-vă la serie acasă și mă găsiți în TikTok, Instagram și Facebook la serie acasă. Așa se face mâncarea de limbă cu măsline originală. Eu l-am lăsat să fiarbă aproximativ 2 ore, între o oră jumătate și 2 ore. Fiți atenți cum a scăzut sosul. Nu i-am mai adăugat apă, doar a scăzut el singur. Acum ce fac? Limba o probați cu o furculiță să fie bine fiartă. Dacă nu e bine fiartă, nu vă preocupați. Știți ce facem? O tăiem și o punem iar la fiert, că să fiarbă mai repede. Acum ce fac? Scot limba, las puțin să se răcească, sosul îl las la foc foarte mic, doar să se mențină cald. Trecem să curățăm limba de pielițe. Acum o curățăm de pielițe și de papilele gustative care le are pe deasupra. Așa, vedeți? Pielițele acestea trebuie să le curățăm. Eu am curățat limba de pielițe de tot. Le las aici. Iau sosul, pun blenderul și îl pasez, îl trec prin blender. Filmează și te rog să vadă prietenii mei. Uitați ce sos consistent. Această mâncare trebuie să fie cu sos. Este o mâncare cu sos. Și o punem înapoi la foc, aici nici nu am oprit focul să meargă la foc mic. Acum ce fac? Iau limba și o tăiați așa în feliuțe. Vedeți? Nici prea mici, nici prea mari. Fiți atenți cum am tăiat eu bucățelele de limbă. Le vedeți? Acum le iau pe toate, le punem aici și le punem înapoi în sos. Opala! Le amestecăm și le lăsăm să continue să fiarbă. Alt truc mic, dacă vedeți că n-au fier de ajuns, acum puteți să le mai lăsați să mai scade. Dar fiți atunci, filmează aici, te rog să vadă prietenii mei gurmanzi sosul. Aceasta este mâncarea cu limbă. Așa trebuie să aibă sos, să fie bogată în sos. Ne-au rămas sosul de roșii, am aici puțin sos de roșii. Eu să-l pun, este opțional. Și vinul. Mai las puțin limba să mai fiarbă, să facă plic, plic, plic. Și trecem cu măslinele. Le scurge în apă. Îmi iau o crăticioară. Adaug măslinele. Le acopăr cu apă și le punem la foc. Le lăsăm să se opărească aici, să fiarbă 2-3 minute la foc, să-și lase negreala și să-și lase toată sarea care o mai are, separat de acest sos. Trecem la punctul culminant. Fiți atenți. Măslinele au fiert aici aproximativ 2 minute. Le-am opărit mai mult ca să le lăsăm negreala. Adăugăm sucul de roșii. Este opțional, eu îl adaug ca să-i îmbunătățesc puțin gustul. Adaug vinul. Vin negru, dacă este posibil. Aici merge foarte bine vinul negru. Gustați de sare și piper. Ce nu v-am spus? Înainte să le trec prin blender, eu am scos foaia de dafine, ca să nu treceți cu foaia de dafine cu tot. Ia uitați ce culoare impresionantă a prins. Și acum îi adaug măslinele. Cum am spus, voi mai multe sau mai puține după gust, 200-300 de grame. Ce sos are această mâncărică? Așa trebuie să arate mâncarea noastră de limbă cu sos. Le potrivim de sare și piper, eu le-am potrivit, și le mai lăsăm aici împreună să mai fiarbă încet, încet, 10 minute și trecem la momentul cel mai așteptat. Gata. O dăm jos de la foc. Ați văzut? O mâncărică cu sos. Acum o lăsăm să se odihnească 10-15 minute și trecem să o servim la farfurie cu felii de lămâie și verdeață pe deasupra. Prietenii mei gurmanzi, iar ați învățat ceva astăzi? Trec la momentul cel mai așteptat. Luăm prima dată, vedeți, sosul să fie din belșug. Luăm un pic de limbă și o probăm. Wow, impresionant. Gustul original al acestei mâncări. Limbă cu măsline făcută ca la sebe acasă. Probați rețeta cu încredere, prietenii mei gurmanzi, și o să vă îndrăgostiți de ea. Excelentă, nu mai am cuvinte. Este cea mai bună rețetă pe care puteți să o mâncați vreodată în viață de limbă cu măsline. Nu uitați unde v-ați aflat să iubiți. Ne vedem într-un nou video. Bye, bye!